Așa e X, așa e X. Punct aici. Punct aici și punct aici. Da. Și punct aici. Da, scrie-ne ceva. Și Cu cealaltă mai mică ca aia poți. nu, eu nu fac nimic. Nu faci nimic. Dar ce-a făcut mama aici? Aici. Nu știu. Oh, Ce e ăla? o pasăre. Eu cred că e un avion. Mm. Dar hai dincoace, Un arată, avion, arată-mi aici ce-a făcut mama. Hai, arată-mi ce a făcut aici. Ce e aici? Pe jos, Alex. Nu știu. Dar nu știi. Zebra. Tu ai zis că ce să fac. Seamănă? Nu, mergem acasă? Îți place afară? O să te bat cu zăpadă? Nu. A, hai, gata. Mergem să ne batem cu zăpadă? Ba da. Dar lasă-mi și botele cu maioneză pe ele. Bine. Na, hai atunci. Ceau, ceau. Ceau.